Respect, bine v-am regăsit, încep live-ul mâine, nu mă băieți, ne-am început acum. Vă las puțin să ascultați 10 minute, cam așa, să ascultați puțină muzică, pentru că am ieșit teamă la mine și mă reîntorc înapoi pe live. Respect la toată lumea care intrați pe live, aștept să intrați, să dați și voi un like și să strângem cât mai multe persoane pe acest live. Haideți să strângem cât mai multe like-uri și să dăm drumul la acest giveaway care l-am făcut. Aveți timp să vă înscrieți o grămadă de persoane, puteți să vă înscrieți, aveți link-ul de înscriere la giveaway. Haideți să dăm imediat drumul la live și sper să ne distrăm.
Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing a bushel of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. In the one-horse sleigh, giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock, mix and mingle in the jingling feet. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Jingle bell, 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 jingle bell, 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 bell. Merry Christmas, you filthy animal, and a Happy New Year.
the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys. All for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the, up on the, up on the, up on the, up, bang. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 up on. Click, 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 down. So Saint Nick first comes the stocking of little Nell. Hai, salut, salut mă băieți, stați puțin că am intrat și eu. Salut youtubere, da, începui, salut, hai Mane, hai că am început Mane, stai să intru pe server să mă arăt serverul. Da, aici pe server. O să trebuiască să mai anunț, dai seama că nu extragem așa de repede, să trebuie un număr mai mare de like-uri pentru că nu putem să dăm așa drumul. Câte persoane avem pe live? Avem 8 persoane. Hai băieți, dați și voi un like să strângem și noi acolo 20 de like-uri. Salut Adriane, salut Mane, salut, bine ai venit pe live, te pup. Salut. Nu uitați să te scrii la giveaway dacă n-ai făcut-o. Să-mi trimiți poza pe Discord-ul meu. Nu uitați să dați acolo un like să ținem cât mai multe like-uri pe acest live. Doar 6 like-uri, hai mă băieți, iată cât s-au înscris până acum la giveaway. Mulți dintre ei nu s-au înscris, bine să vedem. Avem 20 de like-uri. Sper că ne-ați trimis poza pe... Când ne-ați dat follow, ne-ați trimis poza pe Discord. Vă las așa să-mi dați și voi acolo un like să... 8 like-uri, mersi, mersi mult mă băieți, mersi mult care dați like. Ce faci, Mane? Uite, Mane, fac și eu un giveaway. Ca de obicei, cum mă știi de obicei. Sper să nu fie supărare pentru nimeni că nu câștigați. Sau poate n-aveți noroc să câștigați, dar eu ne-aș dori să câștige toată lumea. Pentru că live-ul acesta nu o să fie doar pentru un singur acest giveaway care vedeți. O să mai fac și alt giveaway după. O să mai dau alte premii. Da, vă dați seama că o să fie haos pe live-ul acesta. Adrian Tuber. O să fie haos, bă băieți, vă dați seama, haos peste haos. Văd că ați intrat o grămadă de persoane. Bă băieți, nu vă pot citi la toți chat-ul pentru că sunteți prea mulți, bă băieți. Sunteți prea mulți care scrieți acum. Adriane, hai mai repede cu giveaway. Hai că încercăm să fim mai repede cu acel giveaway. Dar nu prea putem. Ia să dau și eu telefonul mai încet pentru că am un alt telefon care mai cu mine. Eu am acum și musafiri. Eu ne-am întrerupt musafirii ca să fiu cu voi pe live și... Vă dați seama. Facem giveaway. Stai să anunțăm așa. Bă, anunțăm să fie bușire de anunțare de pe live. Anunțați că facem giveaway. Mulți care dintre ei nu se înscriu sau timp să se înscrie până extragem noi, că nu extragem cât de repede putem. O să încercăm să extragem cât de repede putem. Facem giveaway. Hai pe Discord. Bă, îți dai seama, dacă mă intru și pe Discord, sper o să fie haos, frate, frățiorul meu. Vreau să fie puțin mai liniște, o să intru și pe Discord după. Priem, dacă nu înțelegi nimic sau nu ai înțeles nimic, îmi poți explica acum pe live pentru că trebuie să citesc comentariul. Da, man, el e, fix el e. El e moderatorul meu, e și la Mădălin Porumb. Like și subscribe. Da. Hai mă să te ajutăm și pe tine acolo, man. Dacă tot faci promovări, de ce tot îți faci promovare? Eu te susțin, te respect. Du-ti. Până strânem noi acolo un număr mai mare de like-uri, să strânem noi măcar 30 de like-uri acolo la live. Bă, suntem 10 persoane pe live, dați și voi acolo un like.
facem și noi nebunie în seara asta. Facem nebunie în seara asta, băieți. Avem și raport, avem mai multe lucruri. Da, manete, am înțeles. Nu e, frățior, mă, nu e. Eu spun sincer. Tu e nou. Nu, frățior, mă, pentru că e în PD. Spun eu că toți care sunt în PD nu sunt nou. Care ageți toți în PD, respectul maxim din partea mea și vă spun sincer, încercați să intrați în PD, pentru că, bă, e normal că nu suntem nou care să intrăm în aceste funcție, pentru că mulți îmi spun mie, Adrian ești nou. Bă, fratele meu, dacă eram nou, nu mai eram în această funcție, el are rang 5, frate. Vedeți, ieșim în PD. Respect. Respect, mane. Da, mane, dacă vrei moderator. Очень страшно, что не сможем его спасти. Его может не быть с нами рядом. Меня зовут Катя, мне 33 года, я мама Мирона. Полгода назад Мирон начал плохо дышать. Я не могла подумать, что речь идет о раке. Мирон понимает, что у него больная кровь, химия, и он знает, когда ему капают химию. Ничего страшнее, чем видеть страдания своего ребенка. Он плачет, он смотрит на меня, просит, чтобы я ему чем-то помогла. O, respect, mamă, că în seara asta sunt o grămadă de persoane. Extragi, da, mă, noi să și extrag. Când extragi. Я Când trec eu, că am văzut că sunt multe persoane pe live, atunci extrag și îți dai seama. Văd că sunt 11 persoane pe live, respect maximă, băi, din partea voastră, că sunteți pe live. Vă las să vă înscrieți, că să vă înscrieți sunt mai multe persoane, băi, că dacă extrag așa de repede, m-am uitat, au trimis doar câteva persoane s-au înscris. Bă, frate, înscrieți-vă că mai multe persoane, că de-aia fac acest giveaway, nu este singurul giveaway, o să mai fac după. După o să fie alt giveaway, mai mic, dar nu o să fie cu aceeași sumă de bani. прошу, чтобы вы не прошли мимо Мирона. Я не хочу представлять тот день. Я не услышу его смех. Он не обнимет меня. Vedem, uite, fără să fac nimic, nu puteam să dau în el, că... Hai să mă scot de pe duty. Here we go. 1, 2, 3, go. If I can't talk verbally to you, O să trebuiască mă loghezi pe contul celălalt. my music can. Ooh, that's dope. It's all about your energy, what you put into the record. The beat has to be infectious first. You're gonna learn about feeling, vocals, software. We're gonna talk about some of my hits. Daryl, you showed us his 3 instruments. Unde de să ne înscriem? Mai acolo mai în secțiunea de înscriere la giveaway, de să faceți cele cerințe care ți le-am spus eu la înscrierea la giveaway. Ceva mai greu nu este de atât și e totul ușor. Asculti episodul după intri pe live, după ce te-ai înscris. Dacă vrei să te înscrii, dacă nu... Te trimis pozele pe Discordul meu personal, pentru că am și un Discord acolo care... Discordul meu public, care puteți intra toată lumea pe acel Discord și putem vorbi. Am vorbit de fiecare dată cu toată lumea care a intrat la mine pe live. Mai multe lucruri afați acolo pe... Cum pot să vă zic, băieți. It's no thought process. It's all about having fun. That's dope. Stop. You see what the feeling made me do? That's what it should do to you. I want to give all the Eu am ieșit neamul la mine și de aia nu prea zis să mai pun acolo un număr mai mare de like. Să vedem că avem susținere din partea voastră, că vreți să facem acest video. Pentru că, bă, dau premiile, unii o să se supere, nu de să fie, mă, băieți, supărare. Că nu pierdeți nimic, mă, băieți.
Bă, băieți, vă scrieți, aveți comentariile acolo. Nu la 30 de like-uri. Vă dați seama că să ține cât mai multe like-uri. Nu pot să zic, bă, gata, am dat extragerea, gata, ai intrat și vă înscrieți. Rămâneți cu ochii pe care extrage acum, o să extrag, mane, cât mai repede extrag. Doi, da, mane, hai că da. Vă pup, maxim, pe toată lumea care intrați pe live. Mersi mult, mane, mersi mult pentru toți care v-ați abonat. Și forță, zic de picat, da. Nu uitați să dați și voi acolo live, băieți. Ca să dau pe contul secundar, pentru că o să intru pe contul secundar după extragerile, până o să extrag, o să intru pe contul secundar. Unde avem o mașină? Uite aici mașina, bam, să încercăm să o scoatem și să o dăm pe contul secundar, pentru că acolo avem toate premiile. Uite aici, lângă el. Carto 83 1. Gata, băieți, am trimis și mașina. În câteva minute o să extragem. Dar nu uitați să bușiți butonul acela de like, să vă abonați dacă n-ați făcut-o. Are 40 de zile, mă, băieți. Ai tot în descriere, mane, tot în descriere. Dacă ai vreo problemă, este tot în descriere. Alte întrebări nu poți să spui, ai tot în descriere. Okay. Boom. Big Shack. Old type sneak. Skitty squat no. Rat no. Usnap. Old type the girl them as well. Boom. 2 + 2 is 4. -1, that's 3 quick maths. Everyday man's on the block. Smoke trees. See your girl in the park. That girl was a uckers. When the thing went quack, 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 boom, boom, boom. The thing goes grrrr. Just sauce, raw sauce. Yeah, boom. I said man's not hot. I said a man's not hot. The girl told me take off your jacket. I said babes, man's not hot. Yo, man can never be hot. Perspiration thing, links effect. Boom, boom, boom. Yo, you done know. Da, mane, acolo, e fix acolo unde ți-a pus băiatul, intre pe linkul ăla și acolo vei distragerea de să-mi trimiți poză când ai dat follow pe Instagram, să dovedești, să-mi trimiți pe Discord când ai dat follow pe Instagram. Să-mi dovedești când ai dat follow. O, salut tu pe salut, mane, bine venit pe live, te pup. Normal, mane, că nu e greu, nu e greu, îți dai seama că este ușor. Intri pe Discord, n-ai făcut lucrurile, ai dat și tu like la acest live, să stăm cât mai multe like-uri.
Vreți să vă las câteva minute și după să revin din nou pe live? Este ceva ușor, mă băieți, este ceva ușor care puteți face de fiecare dată. Eu vreau să mă duc și eu la un duș după și de-aia zic să dați și voi acolo un share, să intre mai multe persoane, să scrie la giveaway, că după fix o să vă zic cât mai multe persoane pe live o să și extragem. Scriu că extrag și ele altceva. Dar să fie tot un scris corect, nu că deci să dai neapărat un follow acolo și să dai și neapărat un like, că dacă n-ai făcut aceste lucruri elementare, degeaba te înscrii. Nu ne lași, mă, nobule. Păi vă las, mane. Topeu.18 te rog să fii înțelegător. Păi, mane, suntem oameni și noi. Păstrăm și noi aici un maxim de limită, frățiorul meu. Că dacă începem toți cu jigniri, cu toate lucrurile, ne promovăm Instagram, ne promovăm fiecare, bă. Bă, frățiorul meu, dacă ai venit cu lucruri de genul, te rog frumos, eu sunt un om ca oricare, mă, băieți. Pe Discord, man, pe Discordul meu. Ai Discordul meu în descriere. Inți acolo și vezi că au pus, scrie acolo giveaway și acolo vezi toate pozele, să scrii numele tău și poza care ai dat tu acolo. Scrii numele și poza. Vezi la toată lumea, mă, dacă ai ascultat episodul. Era clar că se întâmplă de genul de lucruri. Eu respect cu toată lumea care intră la mine pe live. Nu sunt un om care să zic, bă, am ceva cu cineva. Când extragi, cât mai repede mai noi să extrag, cât mai repede. Să strâng și eu acolo un număr mai mare de like-uri. Că dacă extrag așa la nici 15 like-uri n-am pe live și vrei să ieși extrag, îți dai seama. Să văd că au intrat persoane, să văd că au intrat aici, să fie alături de mine, toată lumea care s-au înscris la giveaway. Eu respect toată lumea care intră pe live, respect toată lumea care intră pe live. N-am treabă cu nimeni. Doar să nu începem să ne înjurăm. Asta vreau să fie liniște pe chat. Nu câștigați, asta e să mai întâmplă, doar să dați like. Pa, e important să fiți alături de mine, pentru că giveaway o să mai fie. O să fie și de Revelion giveaway. Bă, aveți o dată și o dată vine norocul peste voi. Uite, o persoană care s-a scris bine, o persoană care n-au știut să scrie, n-au înțeles episodul pentru că nu l-au ascultat. Pentru că mulți vor să fie ceva mai simplu, doar să, pam, s-au înscris și gata, hai că nu să facă cât mai multe cerințe, să se scrie. Când extragi, frate, cât mai repede mă să extrag. Rămâneți cu ochii pe canal, cât mai repede o să extrag. Bă, dar m-ați nebunit cu extragere. Am zis să strâng și eu acolo număr de like-uri, văd că sunteți 10 persoane.
Hai cu 30 de like-uri dacă tot vreți să-i extrag așa drept. Am strâns 30 de like-uri la extragere, am și extras, mă băieți. Am zis. Așa am zis de fiecare, am zis în episod, dacă ați ascultat episodul cu atenție, eu am explicat destul de bine, mă băieți. Să fie și pe live să văd că am făcut, câte like-uri am făcut și pe episod. Pentru că, bă, ia, să-ți văd acum că s-au înscris like. Dar stați puțin că văd lucruri concrete, mă băieți. Avem 21 de like-uri la episod. 21 de like-uri. Să fie 30 de like-uri la episod și 30 pe live. Extrag cât de repede se poate. Eu am anunțat acest live, mă băieți, și vă respect pe toată lumea care ați intrat într-o de live. Mane, încearcă să-ți știu banda ta, mă, frățiorul meu. Polițist, dar... e de rău să-l întreb pe aici. Nope. Bă, frățiorul meu, suntem oameni toată lumea, vedeți? Sample e sample. Sampistul tot sampis rămâne, cum am zis pe fiecare live. Kid Zeta Beats. Nu uitați, voi să dați și voi acolo un like. Hai că vă las să mă înscrieți la giveaway, ascultați episodul și după revin pe live. Vă las 11 minute ca să ascultați episodul. Și după revin și eu cu live-ul, vorbim pe live și facem și extragerea după. Vă zic când extrag, când am făcut și eu 30 de like-uri pe acel live, revin cât de repede se poate. Hai, aveți dincolo în descriere, mă uitați, ascultați episodul și după. Mare, nu mă plimb, revin în 10 minute, cam așa mă duc și eu la baie și după revin și eu. Am nevoie să mă duc să-mi fac și eu nevoile. Am stat aproape 50 de minute, vreau să mă duc și eu la baie și după revin pe live. Rămâneți cu ochii pe live pentru că extragem cât de repede se poate. Nu uitați, apăsați pe butonul de like, dați și voi un share să intre cu mai multe persoane și o să-i extragem la 30 de like-uri pe live și la 30 de like-uri la acel episod o să extrag. Și vă dau și premiile, o să mai fac și alt giveaway după. Rămâneți cu ochii pe canal pentru că să fie cât mai multe giveaway în seara aceasta.
holiday season, and Santa Claus is coming round. The Christmas snow is white on the ground. When old Santa gets into town, he'll be coming down the chimney down. It's the holiday season, and Santa Claus has got a toy for every good girl and good little boy. Santa's a great big bundle of joy when he's coming down the chimney down. He'll have a big flat pack upon his back, and lots of goodies for you and for me. So leave a peppermint stick for old Saint Nick hanging on the Christmas tree. It's a holiday season, so whoop-dee-doo and dickory-dock. Don't forget to hang up your sock, 'cause just exactly at 12 o'clock he'll be coming down the chimney down. He'll have a big fat pack upon his back, and lots of goodies for you and for me. So leave a peppermint stick for old Saint Nick hanging on a Christmas tree. It's a holiday season, so whoop-dee-doo and dickory-dock. Don't forget to hang up your sock, 'cause just exactly at 12 o'clock he'll be coming down the chimney, coming down the chimney, coming down the chimney down. Happy holiday, happy holiday, happy holiday, while the merry bells keep ringing. Happy holiday to you. Hey, I tell you what I'm gonna give you, Snakes. I'm gonna give you to the count of 10 to get your ugly, yellow, no good keister off my property before I pump your guts full of lead. All right, Johnny, I'm sorry. I'm going. 1, 2, 10. Merry Christmas, you filthy animal. Hey, did you guys give up? Have you had enough pain? Hey, did you guys give up? Have you had enough pain? Merry Christmas, you filthy animal. And a Happy New Year. Christmas in Jersey, right after autumn falls, soaking it all in. Then we gon' hit the mall, even though we ain't ballin'. Feels like we bought it all. Mistletoe's right here, so give a kiss to Santa Claus. Christmas in Jersey, right after autumn falls, soaking it all in. Then we gon' hit the mall, even though we ain't ballin'. Feels like we bought it all. Mistletoe's right here. Dai să zicem puțin chat-ul. Nu s-a fecat, man, nu s-a fecat, vezi că sunt eu afecat.
Că dacă eram african nu mai eram aici cu voi. Eu am citit tot timpul chat-ul, mă. Îți dai seama, am stat așa puțin ca să văd dacă merge bine chat-ul. Am revenit asta puțin pe... Nu uitați să dați și voi acolo un like, să țineți cât mai multe like-uri la acest live. De Crăciun fericit la toată lumea. Sper să nu vă supărați pe mine, sper să fiu o persoană care vă place că sunt alături de voi, ca o gază minunată. Păi extragerea, păi eu fac mane, fac extragerea, dar dați și voi acolo like ca să facem cât mai repede extragere. Bă, am stat ceva, nu pot să zic că n-am stat, nu ne-am mașina ca să pot să mă oprim și pe ea. Suntem 10 persoane pe live, unele dintre voi ne-ați dat like, dați și voi un like să spuneți că nu trebuie. Eveniment, da man, eveniment. Îți dai seama. Fără supărare, fără un alta, îți dai seama că noi suntem aici mai multe persoane care mă cunosc pe mine, vă dați seama, unele persoane nu mă cunosc, sunt o persoană care îmi place să comunic cu grămadă de persoane și să fiu alături de voi pe live-uri, să vă aduc, să vorbiți și voi cu abonații mei, să comunicați cu abonații mei. Pentru că nu mă ascund, mă băieți, mie asta mi-a plăcut, îmi place să fiu și la 3, 4, 5k de abonați, tot acești persoane o să fiu. Dar dați și voi acolo un like ca să spuneți că mi-am trecut să facem cât mai repede extragerea. Mă duc prima dată pe Ciliat. Trebuie să mă pe Ciliat să scap de misiunea asta. Și până atunci aveți și voi timp să dați și voi un like, să fie măcar 20 de like-uri, tot le facem în seara asta. Salut, mane, salut, bine ai venit pe live, te pup. Bă, vă respect toți care dați la mine pe live. Vreau să zic că, bă, odată e Crăciunul, băieți, odată e Crăciunul și trebuie să dăm voi premii. Ca youtuber de să dăm premii, să dăm cât mai multe premii. Eu așa am fost, eu am fost o persoană care mi-a făcut să aduc cât mai multe persoane să fac cateringă pe Discord. Acum am și o problemă, am fost la fotbal după și mă doare în gât. Am alergat și am tras aer de la rece și cred că să vă dați seama voi. Când extragi, o să extra, mane, am zis de o grămadă de ori, bă, dacă respect cerința asta, am zis să strâng și eu acolo măcar 25 de like-uri. Nu prea pot să stau, mane, că dacă stau... Hai că tot intrați pe live, respect, mare, bine venit pe live, te pup. Hai pe live. Bă, dacă toți mă întreabă bă, mane, ești pe live la mine, te respect. Eu nu prea pot să stau mult pe contul ăsta pentru că am toate mașinile pe contul secundar. Mă duc, fac misiunea și aștept să intre cât mai multe persoane pe acel live, să strâng un număr cât mai mare de like-uri. Uite că stau aici, hai vină după mine, hai că te aștept aici. Deci că dacă să stai sus pe mașină, zici că bă, dar eu după aia o să te las pe tine pe Ciliat și nu o să-ți convină să stai tu pe Ciliat. Deci bă, m-a lăsat Adrian Tuber pe Ciliat. Înțelegi ce vreau să zic? De-aia nu prea stau după voi, că după aia o să intru pe contul secundar pentru că nu am toate premiile pe contul ăsta. Am premiile pe contul secundar, care dau premiile, care le-am zis pe episod. Mai durează, mane, că dacă n-ai apăsat pe butonul aceea de like și n-ai dat subscribe la acest canal și nu te-ai înscris corect la giveaway,
mai durează, pentru că de să intri pe să prima dată să te înscrii la giveaway, te-am spus să scrii numele tău și toate alea. După să-mi trimiți poză că ne-ai dat follow pe Instagram și cu numele tău pe Discord-ul meu personal. Dacă n-ai făcut lucrurile acestea, poți da like, da. Puteți să dați like, să strângem cât mai multe like-uri, bă. Premiile le-am zis în episod, mane. Am zis mașini care sunt, bă, nu sunt mari. Sun King, stai puțin că nu le știu pe delos, că le-am scris aici, le-am notat unele care le-am zis la episod. Că nu mă ascunde nimeni, dacă vreți să participați, participați. Care nu vreți, nu participați. Unde am scris? Sun Kings, Jester, Cetac și 30 de cafea. Ăștia sunt premii. Mai multe lucruri dacă vreți, sunt 2 țit. Ce să zic? Vreau să zic că turism ăsta, Sun King este 2 exit, VIP. Da, frate, uite ce sunt premiile. Unele sunt VIP, unele sunt 2x. Sunt VIP, Sun King de VIP, 2 exit, Jesterul tot la fel, 2 exit, Ceta cu 2 exit și premiile care le puteți asculta pe episod, că le-am zis de fiecare, le zic de fiecare, că nu mă ascunde nimeni, nu... Doar am zis ce trebuie să faceți ca să vă înscrieți, ca să avem un număr cât mai mare de persoane, pentru că, bă, odată în viață aveți noroc să câștigați toată lumea, pentru că nu, bă, n-am câștigat eu, pentru că eu am participat la multe giveaway pe YouTube, înainte să mă apuc de această carieră de YouTube. Pentru că m-am apucat în 2018 și eu din 2015 joc Sam, 2 ani de zile, din 2015 până în 2016, am participat la o grămadă de giveaway și n-am câștigat, frate, nu m-am supărat, tot am dat like, tot am dat share, tot am ajutat persoana aceea să crească cât mai mare și acum o sunt sus și nici nu mai mă cunosc. Nu de să ne supărăm, e un giveaway, frate, ca oricare. Bă, frate, cât timp mă susțineți pe mine și sunteți alături de mine, aveți noroc să câștigați fiecare moment. Pentru că nu numai acum de Crăciun dau premii, dau și de Revelion, frate. Pentru că deși de Revelion trebuie să vă arăt că țin la voi. Persoanele mele care sunt alături de mine tot timpul au câștigat ceva. Și tot timpul care au fost cu mine pe Discord și au stat cu mine pe Discord, le-am dat bani, le-am dat mașini și tot i-am ridicat. Și acum uităm, unii dintre ei nu mă cunosc, sunt youtuber mai mari ca mine și nu țin minte. Uitam o persoană care e youtuber mai mare ca mine și a zis, bă, când am intrat pe live, uite-mă, frate, persoana asta m-a ajutat pe mine să cresc pe YouTube. Ne-a dat bani, ne-a dat multe lucruri, mă, băieți. N-a zis niciodată, bă, nu-l susțin pe Adrian Tuber. Bă, de ce să nu mă susțin, mă, mare? Nu uitați că sunt aceeași persoane ca voi. Eu v-am respectat tot timpul. Tot timpul am vrut să vă fac să râdeți. Vă fac să vă simțiți bine. Vă fac... Bă, Caterinca tot trebuie să fie pe fiecare live, mă, băieți. Pentru că dacă este Caterinca, suntem și noi pe live. Hai să intrăm pe și persoana asta cu Precilian după să intrăm pe contul secundar. Tot live-ul, tot live, mă, băieți. Stau pe contul ăsta pentru ca să anunț că să se înscrie cât mai multe persoane, mă, băieți. Că vreau să am o scriere cât mai mare. Să văd că sunteți persoane cât mai multe pe live. Să fie un Crăciun fericit și pentru mine și Crăciun fericit și pentru voi. Eu vă zic unele lucruri care mă bucur că, uite, sunt 13 persoane care se uită acum la mine pe live. Nu, acum sunt 20 de persoane care se uită la mine pe live și chiar vă respect. Vă pup pe toată lumea care vă uitați acum în momentul acesta pe live și mă susțineți, vedeți care scriu re și toate lucrurile. Forță și respect maxim. Eu până la live-ul acesta o să-l țin foarte mult, nu închid la o oră, 2, 3. Bă, live-ul acesta o să fie după și după ce extrag. O să vă dau niște premii. La persoane care o să rămâneți până la final și până la finalul live-ului o să primiți cât mai multe lucruri. Da, oare, dacă nu zis pe live, eu am dat premii și dacă nu era pe live. Eu asta nu vreau să înțeleg. Te pup,
Mane, trebuie să fie Maxim, că ești moderatorul meu și te pot. Ionuț Marian, bă frate, stai pe live-ul meu și sper că... Eu te înțeleg, frățior, am fost aseară cu tine și chiar m-am bucurat că a intrat alături de mine. A intrat, cum vreau să zic, a intrat la Mădălin Porumb, frate, pentru că nu mă ascund că e YouTuber mai mare ca mine, frate. Eu respect și pe Mădălin Porumb. Am intrat alături de tine și nu te-am auzit niciodată. Te-am auzit atunci pe live la el și pe Discord la el și chiar m-am emoționat că un moderator de mine chiar am auzit în viața mea, m-am auzit cum vorbesc și cum sunt, mă băi. Mă respectați cum sunt eu, mă băieți, pentru că sunt un om care încerc să ajut pe toată lumea. Eu nu sunt un om rău. Eu nu am fost niciodată un om rău. Am anunțat și am încercat să ajut toate persoanele care au fost lângă mine. Dar n-are rost să încercăm să spunem acum pe live toate lucrurile. Uitați-vă, scrieți-vă la giveaway. Mădălin. Bă, respect. Respect, mane, că ești aici să spui persoanele unde să scrii la giveaway. Nu, frate, mersi mult că ai pus link-ul la unde să scrie băieții la giveaway. Nu uitați să intrați, dați și acolo un like. Da, uite, unele lucruri care nu le știu nici eu. Voi văd că le afișați. În câte avem de extragere la giveaway, nu e... Nu trebuie să fie grabă. Graba asta e că treaba tot timpul. Eu așa am fost tot timpul. Mă bucur, mane, mă bucur. Dacă ne-ai dat mie tag, eu tot timpul v-am repostat la mine pe Discord. La mine pe Instagram. Dacă mie ai dat tag pe Instagram, eu tot timpul ți-am dat ție tag înapoi. O, cea mai tare persoană care am fost alături de tot timpul. Dones. Te pup, mane, te pup. Mersi mult că ai intrat pe live. Nu uita să apeși pe butonul acest like și să dai și tu acolo un share. Ia uite, persoanele mele. 3 mașini și 30 de caca, uite-mă, bă, când văd persoanele astea care mă susțin, nu mă de unde să fie, mă, supărare, mă, că nu dau, nu câștigați chiar voi, mă. Bă, asta nu-i supărare, mă, vedeți să știm, unele lucruri, mă, nu câștig eu, câștig altă persoană, mă bucur și pentru răul cel mai mult. Ia ce misiunea mea, mă. La 11 extra, mă, băi. La 11 ori extrag și o giveaway. La 11 fac și o extragere, dacă înțelegeți. Eu apărat mai stau după live, după ce fac extragere la 11, mai dau premii. Nu mai premiile ăștia, bă, am luat o mașină de Adrian Tuber și nu mai face. Mai fac alte premii, băi. Nu stați liniștit. Stați liniștiți că mai sunt alte premii la mine pe canal. Mai ales vreau să mă refer că dau și de Rebelion, mai dau și acum după ce fac această extragere, mai dau și niște bani. Sunt bani puțini, dar la unii ajută, mă, băieți. Înțelegeți că nu ajută pe toată lumea. Nu, bă, pe mine nu m-a ajutat. Pe mine nu m-a ajutat. Și, bă, am noroc să câștig. Mă bucur foarte, foarte mult, maxim pentru toată lumea care vede. Sunt 3 mașini și 30 de caca. O să dau, mane, și moderatorul. Doamne, să și tu moderatorul. Sper să fii în continuare alături de mine, mane. Eu te-am respectat maxim și
m-a ajutat cu multe lucruri. Multe persoane nu mă cunosc și nu înțeleg. Eu te respect maxim. Cu Discord-ul care îl vedeți voi acum, care intrați, aveți link în descriere, Donez m-a ajutat. Eu nu mă ascund de nimeni, băieți, că live-ul ăsta rămâne și o să-l vedeți și peste 3-4 ani acest live, pentru că live-ul acesta vreau să fie dat și la copiii mei să-l vadă. Pentru că nu o să share live-ul acesta. Donez, îmi pare foarte, foarte rău, nu pot să schimb mai pe cea pentru că nu ești moderator, dar rămâi pe live-urile următoare pentru că poate o să ai și tu norocul acela să ești un moderator. Că dacă te văd în continuu activ și chiar mă susții și bă, tu ai fost ca fratele meu, înțelegem, ai fost ca fratele meu. La ce mă refer că ai fost ca fratele meu? Bă, frate, tot din mână am avut nevoie de tine, tu băre. Mai joci pe Ruby? Nu mai joc, frățiorul meu pe Ruby. Am jucat în trecut și nu știu dacă o să mă apuc și de YouTube. Vedem, asta o să fie, o să mai vorbim noi pe Discord lucrurile acestea. Dar tu, dacă vrei să mă respecti pentru că te-am respectat pe tine, bă, frate, rămânem ca frați. Și chiar am nevoie de tine. Acum, chiar în momentul actual, aș avea nevoie de tine să ne explici câteva lucruri. Cum pot să fac să la YouTube să ne apară doar acolo, să fac o cameră care să fie YouTube și să-mi trimită link-urile acolo. Eu asta aș vrea să fac multe lucruri care voi... Uite, bă, Donez, cum l-ați văzut, mă, voi, Donez a fost un prieten meu maxim și sper că o să mă ajute și în continuare. Respect, haideți că o să fac și strategie. Bă, e bine, mane. $20 de like-uri, oh, forță. Hai să ce persoană să plăm de pe mașină. Forță. Ia mă, ce ID ai tu? Ești în acțiune, mă, frățiorul meu. Nu de să te super că n-ai câștigat-o. Nu de să te super că nu câștigi chiar tu. Bă, norocul să fie la toată lumea, băieți. Bă, promit că o să mai fie giveaway pe acest canal. Nu numai un singur giveaway. Nu trebuie să fie supărare că nu câștigați chiar voi și nu luați voi premii. Asta nu zic multe persoane. Bă, promite și nu luați voi. Nu trebuie să fie neapărat pentru vreau să câștige toată lumea un premiu. Toată lumea vrea să-mi scrie, să-mi trimită mesaje pe Discord care să pună că s-au înscris la giveaway. Pentru că de-aia am scris acolo camera giveaway. Sunt pe live, te respect, man, te respect maxim, te respect cu forță și... Mersi mult că sunteți 20 de persoane pe live și asta aș vrea să fie tot timpul, să văd că sunteți tot timpul la mine pe live, băi, pentru că eu n-am fost un om rău pentru nimeni și am vrut tot timpul să strâng și eu acolo, bă, bunătatea care am făcut eu pentru voi să... Odată o să ajungem și noi la 1K de abonați. La 2K de abonați. Nu e vorba că n-ajung și eu la 1K de abonați, la 2K de abonați, că ne-aș dori și eu enorm de mult să ajung la 1K de... să ajung la 2K de abonați.
în viitor, ușor, ușor, vă pup, băieți, vă pup. La toată lumea care se pe live. Live-ul acesta chiar l-ați așteptat. O să mai fac live-uri deja anunțate. Mie chiar îmi place să am un personaj pe live, să fie live-ul anunțat. Pentru că am uitat mă cu live-ul să-l anunț după o oră. Salut, mane, salut, nu uitați să aveți și butonul acest like, să zic mai multe like-uri. Bă, dai gât. Salut, bine ați venit, bă, băieți, pe live. Nu mă gândeam că o să strâng așa de multe persoane pe live. Sincer vă zic. Nu că... Sincer nu vă zic că mă ascund. 24 de persoane pe live sunt ceva pentru mine. Sper să apăsați toată lumea like. Sper să apăsați toată lumea toate persoane care sperați să nu doar de like. O să vorbim, frate, o să vorbim mâine stau să vorbim pe Discord. Mâine chiar vreau să vorbesc cu multe persoane pe Discord și vreau să fac extragerea asta la giveaway să fie cât mai multe persoane. Te bagi în mafie, mane, asta vorbim după, nu știu dacă să mă bag în mafie. Sper să nu vă supărați că... Bă, cred că v-am răspuns la toate comentariile care mi-ați spus de acum pe live. Nu m-am pus duty că vreau să văd câte persoane de la mine pe live. Mă plimb așa puțin ca să fac extragere la 11 chiar vreau să extrag. Pe Discordul care l-ai făcut, mani, care m-ai uitat cu el să-l scriptez. Discordul care l-am eu acum personal, Discordul meu al mare. Te pup, Tibi! Ce giveaway faci? Uite-mă în giveaway în descriere, dau 3 mașini și 30 de caca, mașini care sunt de primi foarte, foarte mari. Mașină care pleacă la 250 de caca până la 30 de caca, pe ultimul preț. Mașină care costă 150 de caca. 150 de caca sunt bani, frate. 150 de caca sunt bani, mașină care am dat 200 de caca pe ea, cetacul acela și 30 de caca. Dau niște premii măricele, din punctul meu de vedere. Când extragi? La fix extrag, la fix extrag. La fix extrag pe extragere. Mane, te trimiți mesaj cu că ne-ai dat follow pe Instagram.
Ne-a trimis pe Discord-ul meu acolo despre giveaway, îmi trimite o poză că ne-ai dat follow și că ai dat și schimb numele tău acolo. Vezi că au făcut multe persoane. Dați tot like și subscribe. Uite că aici văd că este like foarte, foarte mare. Mulți încearcă să mă pice. Dar nu încercați, băieți. Hai la că nu mă lăs. Bă, frățiorul meu, te respect, nu te supăra pe mine, dar te respect. Te înțeleg, te înțeleg. Care n-a dat like la acest live, nu puteți să vă înscrieți la giveaway, pentru că să ne apară care n-ați dat like. Dați un like acolo, băieți, dați toți cu like. Pentru că la fix fac extrageri, la fix spam, dau și o premiile. După o să mai fac alt giveaway mai târziu puțin. Vă dați seama, fac giveaway după giveaway. Acel giveaway, al doilea giveaway să fie mai ușor decât acesta. Dacă înțelegeți ce vreau să zic. O să fie un premiu mai mic, dar o să fac un alt giveaway după. Ca să poți asculta muzică cu telefonul în buzunar. Fă upgrade la YouTube Music Premium. După live o să fie alt giveaway și o să fie și premii mai frumoase ale băieți. Vă respect, mă, vă respect. Îți pică netul, nu pică mane netul, nu pică netul. Vă pică, cred că vouă, nu știu, nu, cred că va merge bine netul vouă. Am revenit, mă bucur, mane, mă bucur maxim. Mi-a ieșit de pe server, îți dai seama, ca oricare ți-ți mai iese de pe server. Vedem, băieți, că sunt pe server. Să revine serverul, nu știu ce se întâmplă. Sunt pe live, hai că se adună persoanele la game-ul, băieți. O să deschid și eu clanul, băieți. Să revin și eu cu clanul. De la net se întâmplă lucrul acesta. Bă, dar nu ne apare niciun abonare, nimic, nu ne apare așa pe live. Chiar mă gândeam, bă, să vezi că ne apar o grămadă de abonări pe live și chiar nu pot să le țin față la câte abonări se apară pe live. Frate, vorbim după, o să vorbim după. Te pup, Donese, că ești la mine pe live și o să vorbim pe live, aia înțelegi tu. Nu înțelegi tu, o să vorbim pe live, o să vorbim în personal, o să vorbesc eu cu tine pe Discord și să vorbim alte lucruri, nu... Eu te respect maxim că m-ai ajutat și ne-ai făcut Discord-ul cum ne-a făcut mie și te pup maxim. N-am treabă, nu...
Eu acum sunt cu voi pe live, am neamurile la mine, vorbesc acum un vol la mine și eu sunt aici alături de voi pe live. Îmi dai seama că cât vă respect eu pe voi. Nu o să trebuie să mă duc puțin, o să mă duc și să vorbesc eu puțin, chiar și după o să mă reîntorc înapoi pe live. La fix am zis extragere. O să mă reconectez, o să ies pe contul acesta și o să intru pe contul secundar și o să extragem. Dați share. Stai mă frățiorul cu mine, că n-am zis că ai tu 7 ani. Stai cu mine frățiorul, că eu nu te cred că ai tu 7 ani. Adriane, da mă ne zic. Eu nu te cred, nu zic niciodată n-am zis de cineva care are 7 ani, care nu. Niciodată zic că n-am zis. Stai puțin că sunt și mine. Da mă frate, te înțeleg, te înțeleg. Mersi mult, man. Și ție sărbători fericite, alături de familia ta, respect la toată lumea care te like. Găsi de acolo un număr foarte, foarte mare, să cici mare și vă respect toată lumea. Nu uitați să dați subscribe dacă n-ați făcut-o. Să vă scrieți la keyword-ul meu care l-am pe canalul acesta. Și chiar o să mai fac alte giveaway de Revelion, o să fie alt giveaway mai interesant decât acesta. Nu cu premii așa. Bă, dar o să mai fie și de Revelion, o să mai dau un premiu. Eu zic că dau premii continuu. Dau și după ce termin acest live o să mai fac un giveaway. Bă, cât mai multe giveaway să fie pe acest live. Eu am zis că o să fie mai multe giveaway, dar o să mi-i întrerupe puțin. Nu o să mai dea că să mai răspund și la neamuri, pentru că sunt neamuri la mine. Nu mane, extra la fix. La fix după 12, după 11 fix. Intrați pe live și o să extrag. Atunci trebuie să dați neapărat like la acest live. La acel giveaway unde am scris eu că fac giveaway. Trebuie să dați acolo like. Putem să facem noi 30 de like-uri? Putem. Vă zic sincer, chiar putem face 30 de like-uri. Mai trebuie 4 like-uri și nu știu pentru voi. 4 like-uri le puteți aduna de oriunde. Dacă crezi sunt cel mai fericit, mane, și eu sunt cel mai fericit că te-am adus pe live și sper să intri pe la mine pe Discord și o să vorbim în continuare și o să te bag și pe live-uri următoare care o să vorbești cu abonații tăi, o să vorbești cu abonații mei și o să fie alături de mine. Am dat tot. Mă bucur, mane, mă bucur foarte, foarte mult că ești alături de mine și sper să fii și pe alte live-uri, mă, frățiorul meu, pentru că nu... Sper că ne-ai trimis și poză pe Discord-ul meu public, unde ai avut acolo giveaway. Sper că ai interesul ce am trebuit să fac eu. Da, mane, da, te înțeleg. Acest giveaway de Crăciun, mă, băi, de Crăciun. Să fie un Crăciun mai bun, sărbători fericite și... da. Da.
ce faci giveaway? Mă, am zis de fiecare, cred că băi, de când am dat drumul, avem aproape 2 ore de când am dat drumul la acest live și am zis cu ce fac giveaway. Dacă ai ascultat episodul, ai înțeles cu ce am făcut mai giveaway. Nu uitați să apeși butonul acest like și să rămâi cu ochii pe canal, să te scrii ce trebuie să... Cât ai scris o să vezi atunci. Sper să nu te super că dacă nu câștigi chiar tu. Ce pot să zic, man? Crăciun fericit și sper să fie adus moșul tot ce te-ai dorit. Băi, eu sunt rupt de fericire că sunt alături de voi. Aș bea un pahar de suc, că să se răguși și mă duc acum repede după să beau un pahar de suc. Se răguși și eu după live. Nu, fraților, nu vreau să gelute. Eu o să fac episoade cu conturile voastre, după o să încerc. O să vă zic dacă vreți să primeți pe conturile voastre, să-mi dați voi conturile și să fiți alături de mine și să spuneți ce altele dați pe contul acela. Nu de să-mi dați confirmare la cont, nu o să... După ce am filmat puteți să vă schimbați și parola și e-mail-ul. Toate acele lucruri să fie după sărbători. După sărbători să apară cât mai multe episoade, să apară și alte giveaway-uri o să fie în continuare pe acest canal. O să fie distracții pe acest canal de YouTube, pentru că bă, de fiecare dată am o mică distracție, o mică premiere pentru voi și multe lucruri fericite pentru voi. Nu se trească să vorbesc în continuu, băi. Da, manu, să-ți primești și tu moderator. Dacă o să te mai văd în continuare pe live, o să primești un mod. Promit că o să primești mod. Dacă vreți modurile acestea, le aveți în descriere. Toate lucrurile le aveți în descriere la acest mod, pentru dacă vreți să downloadați și dacă vreți să vă scrieți la giveaway, aveți totul în descriere. O să mai primiți alt giveaway după acest live, nu am zis de fiecare dată. Pentru că băi, o să mai fie un giveaway după live. Wow. Special pentru voi. Live-ul acesta o să dureze cât mai mult și cât mai multe lucruri interesante pe acest live și cât mai multe lucruri pentru voi minunate, mă băieți, pentru că vă respect, vă iubesc și mulțumesc la toată lumea care, bă, să uită. Bă, să uită la acest live. Bă, Adriane, am intrat alături de tine. După o să forță la toată lumea. Da, mane, da. Uite, băieții, vin după mine acum, vin după mine foarte așa. Da, bă, băieți, mă sunteți amuzanți, mă, băieți, mi-mi place mult de foarte mult timp să stau alături de voi. Chiar îmi place să fac live-uri lungi și să fiu alături de voi, să fac 5-6 ore de live. Bă, mereu să fac. Sincer, vă zic. Stai că mă duc să mă pun și eu puțin sleep în casă și după să mă reconectez pe contul secundar. Vă las așa să vă scrieți la giveaway. Vă dați și voi like la acest live. Pentru că mulți sunteți la distracție, la unele lucruri vă distrați, vă simțiți bine și revin după. Da, mane, la fix o să și extrag. Rămâi cu ochii pe live. Te pup.
Ești pregătit să te relaxezi și să te calmezi, dar ghidul de meditație se oprește când ecranul se blochează. Abonează-te la YouTube Premium cu redare offline, în fundal și fără anunțuri. Astfel te poți relaxa fără întreruperi. Încearcă gratuit o lună.
Nu am plecat, mă, băieți, am să văd dacă merge chat-ul. Adrian, hai că da, Adrian e aici, e online, ia să vedem câte like-uri am strâns. Am făcut 30 like-uri, hai că mai avem puțin, mă, băieți. Voi sunteți alături de mine și intrăm să dați și voi un like. Ha, mă, pentru două like-uri nu facem noi 30 de like-uri. Pentru 2 like-uri nu facem noi 30 de like-uri, cerai? Să mă conectez și eu pe contul secundar. Câteva minute mă conectez pe contul secundar. Hai să mă conectez pe contul secundar. Da, avem 2 ore, mă, de că suntem live și nu vă place că sunteți alături de mine. Scrieți, mă, așa. Mă, că sunteți alături de mine, sunt unic. Am zis la fix, nu că am zis la fix, mă, băieți. Am zis la fix, dar să strângem noi 30 de like-uri. Am zis 20, hai că... Pe, acum intru pe contul secundar, dacă tot am zis așa, eu tot intru pe contul secundar. Să intră cât mai multe persoane pe live. Uite, acum extrag. Îți dai seama, dacă intru pe contul secundar, îți dai seama că și extrag în câteva minute. Voi rămâneți pe live, că și extrag. Sper să nu vă supărați pe mine că nu câștigați voi, dar sper să mai fac un giveaway după și sper să câștigați chiar voi. Nu cred că vă supărați voi pe mine, pentru că nu o să câștige toate persoanele care s-au înscris, că sunt un număr. Da, băi, sper să nu fie supărare din... Scuzați-mă că am ieșit. Hai să strângem cât mai multe persoane. Acum dur repede până la cănână. Sper că nu v-a supărat pe mine că s-a mai întâmplat. Bă, netul, Discord-ul, frate, live-ul se mai întâmplă. Ai strâns 30 de like-uri. Mă bucur mult că am strâns mai de 30 de like-uri. N-am zis că n-am strâns 30 de like-uri. Aș fi dintre persoane care au fost pe live, care au fost 20 de persoane pe live și au ieșit toate. Aș fi dintre persoane din nou pe live. Ce faceți? Ați ieșit? Eu acum mă reîntorc din nou și după sper să nu fie supărat din partea voastră că nu câștigați chiar voi. Acum extrag, mane, acum extrag. În câteva minute extrag, hai că da, ăsta are lag de Lia Boalara. Are lag de Lia Boalara, îți dai seama cum zice cineva. Bă, e un lag infernal. Ce făceam eu cu motoare? Cu NRG-ul ăsta. Hai să stângem, hai că pe mea fac extragea, ce n-ai vă grăbiți așa? Acum mă duc la casă și extrag. Hai să vă repar și NRG-ul și mă duc la casă. Hai să nu fie supărare. Bă, mane, nu contează că stai degeaba, mă, frățior, mă. Asta nu-mi place mie. Nu.
bă, frate, ai stat, nu te să te super că n-ai câștigat. Mai sunt și alte giveaway pe canal, nu că, bă, într-un fel și altfel, o să mai câștigi și tu. E jocul, mă, frate. E un joc, frățior, mă, nu de să te super că n-ai câștigat. Băi, e un joc, mă, frate, mă, o dată și o dată, dacă tot urmărești așa youtuberii ăștia care se fac ție să câștigi un premiu, până la urmă o să câștigi și tu. Nu de să te super că n-ai câștigat tu. Eu am fost de concepția asta, bă, mane, n-am câștigat, până la urmă o să câștig și eu ceva. Nu am câștigat niciodată la nicio persoană care a fost live și care, dar tot timpul le-am dat share, i-am ajutat să crească, că tot timpul au făcut mai mulți abonați decât și-au dorit ei. Bă, frate, am adus la unul, i-am adus 100 de persoane care au făcut și nu m-am necăjit că, bă, i-am adus. Nu mă respect toată lumea, uite, am adus la casă, extract și sper să fie persoane care au respectat regulile de care le-am spus. Sper să n-aibă abonamentele pe public. Doamne, da, mă, băieți, respect. Bașa la Bașa, dăm aici la giveaway. După o să mai facem, la 1 cam așa mai facem un giveaway, la 2 cam așa mai facem o extragere. Ori 1, ori 2, tot la fel o să mai fie o extragere. Premiul o să fie în continuu pe live-ul ăsta. Eu chiar mai am să mai dau un premiu după. Și chiar vreau să mai dau așa un giveaway după ora 1. Să văd dacă mai intră cineva pe live. Live-ul ăsta o să fie lung și cât mai lung. Gata, am ajuns și eu la casă. Dăm așa un respawn. Veniți toți aici la casă care sunteți la giveaway. Vă aștept la casa... Stai să dau un start. Vă aștept la casa mea. La casa 732. Haideți toți aici la casă, la 732. Vă aștept pe toți. Te rog. Haideți toți pe live. Mai vin pe live. Hai, mane, că dacă toți vin pe live, vin aici la casa 732. Sper să nu vă supărați că nu câștigați chiar voi. Vă aștept la casa 732. Stai să pornesc eu un extract. Stai să-mi duc să pornesc și eu. Extragerea. Stai, bă, nebunilor, puțin că nu... Să intru și eu aici pe canal. La giveaway, unde v-ați înscris voi.
Gata, băieți, avem dacă v-ați adunat la casă, eu am pregătit toate lucrurile. Oh, câte persoane, dați și vă rent iar dacă dați și rent. Sper să n-aveți casă aici. Haideți sus la casa mea. Nebunilor, haideți sus la casa mea pentru că aici facem extragerea. Bă, nu, ce se întâmplă? Aici facem extragerea în casă. Hai să intru din nou în casă. Dați și voi repede ce ori, care n-ați dat rent, dați rent, că rentul pe un bănuț. Să nu mă omorâți. Sper să nu mă omorâți. Gata, băieți, haideți să vadă doar aici. Asta este înscrierea voastră la giveaway. Stați să dau și eu Discord-ul după aici. Bum. Vedeți și Discord-ul. O să scot momentan, o să iau linkul de aici care voi, uite, dau și eu. Că bă, ziceți că bă, sunt pe canalul meu mare. Nu, dau și eu. Uite, vedeți că am dat și eu la acest. Pentru că respect pe toată lumea. Am zis, bani, am zis de o grămadă de timp. Cred că am repetat de o grămadă de timp. Am văzut această înscriere la giveaway, este de o grămadă de timp pe canalul meu. Haideți să vedem cine este primul câștigător. Ai avut timp, bă, am ținut live-ul ăsta aproape 3 ore și prima dăm aici, bufăm toate lucrurile care voi trebuie să trebuia să le faceți. Uite, eu scriu aici like. Unde să mai scriu, nu mai să mai scriu nicăieri. Așa, dai să confirmi episodul, să confirmi episodul. Bă, nu, start. Și primul câștigător din seara aceasta la acest giveaway este Liche. N-a scris nimica corect. O să ne uităm acum repede la el să vedem ce a făcut el pe canalul meu. Avem aici canalul. Unde e mai departe? Eu o să mă uit acum să văd dacă a făcut ce am cerut eu, cerințele care le-am cerut eu. Stați puțin că trebuie să pornesc eu. Ia-mă. Ia-mă, are... Bă, n-ai să nu găsesc eu pe aici pe live. Mane, îmi pare foarte, foarte rău. Eu nu te văd că nici abonat nu ești. Hai să tragem următorul câștigător. Mai punem o dată link-ul. Îmi pare foarte, foarte rău, mă, băieți. Eu încerc să fiu cât mai corect, mă, băieți, cât mai corect. Așa, hai să încercăm iar aici. Bă, frate, sper să fie următorul câștigător care a
făcut ce ți trebuie. Like. Like. Așa ce trebuie să le faceți, dați aici confirmare. Hai să vedem următorul câștigător din seara aceasta este... Mai ales că dacă ești pe live, văd că ai făcut aici. Ia să uităm dacă ești abonat. Din primul rând de să fii abonat. Este abonat, nu? Ia să uităm aici pe live. Mamă, îi dau multe persoane, mă, nu este abonat. O să moară Jacksana când văd genul de persoane. Mă bucur mult că sunt multe persoane care se abonează la toată lumea. Dar la mine vreau să dacă e abonat. La mine, chiar la mine nu este abonat. Dacă voi ați văzut că este abonat băiatul ăsta la mine, eu vă dau... Uite ce abonat la mine, e abonat la mine. Nu e, uite mane că ești nebun, uite ce e abonat. Așa, hai să vedem dacă este pe live, scrie mai dacă ești pe live. Ne uităm acum repede pe Discord. Cum are numele pe server, exact cum are aici. Cerințele la fel le-a făcut el. Nu, văd că persoanele ăștia nu au făcut la fel. Uite, o persoană care și-a schimb numele. Eu dacă nu ți-ai schimb numele degeaba, nu te-au în considerare. Cum ar fi persoane aici, vezi? Unde ai scris, mane? Unde ia să vedem unde ai scris tu? Arată-mi unde ai scris pe Discord. Păi ai trimis aici poză, mane, ai trimis aici poză. Nu ți-am arătat pe canalul meu de YouTube. Eu nu văd. Arată-mi dacă voi vedeți pe live. Bă, mane că este pe live, văd că este. Care sunt eu? Unde ești, mane? Ia să vedem unde ești. Unde am eu follow pe Instagram? Ia arată. Unde vezi tu numele tău aici pe Discord? Mi arată unde te-ai scris aici corect. Și ce vrei, frate, să facem? Scrie mie tu acum pe live, ce vrei tu să facem? Scrie tu ce vrei să facem aici, în momentul acesta ce facem? Scrie-mi tu. Bă, frățior meu, dacă tu te vezi aici pe Discord, eu îți dădeam premiu. Bă, frățior meu, înțelege că nu te văd. Înțelege tu că nu te văd aici, înțelege tu asta maxim. Maxim de cât îți spun eu, zi. Bă, frățior meu, nu mă uit pe Insta, mă uit aici la poze, că aici am zis să dați. Aici am zis să dau, frățior meu. Am explicat pe episod de 50.000 de ore, am lăsat. Bă, băi, scrieți-mi voi pe live cât am lăsat eu timp ca să umblați aici, ca să puneți mie. Netul nu e nicio problemă, cu netul. Scrieți-mi voi de cât timp am anunțat eu ca să trimiteți poza asta pe... Am făcut și aseară live, am făcut și acum live. Frate, îmi pare foarte rău. Cum să nu fie corect, mă? Mane, nu e corect, pentru că toată lumea, uite, vedeți, uite aici. Cum ar putea să reacționez eu, pentru că persoana asta și-a trimis, uite aici. Și-a trimis numele și a procedat corect. Și după, uite, persoanele care s-au înscris corect aici,
cum ar fi să-i dezabilitez pe ei, să nu le dau premiile lor. Bă, man, eu sunt un om corect. Înțelegeți că vreau să dau premii la toată lumea, pentru că mai fac un giveaway. Netul. Lasă, mane, netul. Am zis, mane, am zis, da, s-a prelungit foarte, foarte mult. Hai să extragem pe altcineva, că persoana nu pot să mă înțeleg cu ea, nu vrea să mă înțeleagă. Eu degeaba îi spun. Următoarea persoană care pică la acest giveaway este Retro. Primul premiu care o să-l ia. Să vedem dacă are abonamentele pe public. Aia este abonat din prima la mine. Cum are numele pe server. Hai să-l căutăm. Aici să ne uităm. Nu. Eu sunt netrau, mane. Eu îți promit că după următorul giveaway o să îți dau și ție următorul premiu. Dacă rămâi pe live o să mai câștigi tu. Pentru că nu este ultimul giveaway care. Eu promit că mai dau încă un premiu după. Hai să ne uităm dacă este persoana aceasta pe live la mine. Să intrăm și noi pe server, să-i dăm premiul. Grasul tău, mane, unde este? Ia să vedem. Unde este grasul tău? Unde este? Este la casă? Uite-l aici. Hai. Hai încoa să dau premiul, mane. Hai să dau premiul. Hai mai să dau premiul băiatului. Unde este băiatul? Stai aici lângă mine. Hai să-i dăm lui premiul. Mane, scuză-mă. Bă, frățioară, nu este ultimul giveaway care îl fac. Înțelege că nu este super, că nu ai picat chiar. Înțelege, frățioară, că mai vine alte giveaway. Dacă n-ai înțeles, te rog să mai intri din nou pe live-urile mele. Cum era, mă, să dau? SLL, carto, ro. Hai în casă din nou. Să extragem pe altă persoană la acest giveaway. Păi mai dau un premiu după. Hai să vedem următorul câștigător din seara aceasta. La această extragere, la acest giveaway. Bam. Punem din nou linkul. Văd că am pus aici toate treburile. Dăm aici frumos. Confirmare. Haideți să vedem următorul câștigător. Start. Următorul câștigător din seara aceasta este Sebi. Ia să vedem. Băiatul acesta are level 5. Level 5 și să vedem dacă este abonat la canalul meu de YouTube. Dăm aici la el. Sebi acesta este dacă este abonat la noi. Să-mi scrie dacă este pe live. Mă bucur, mare, mă bucur. Este abonat la mine. Frumos, din partea lui. Ia să ne uităm noi dacă a făcut cerințele care le-am cerut eu.
Mane, ești pe live? Scrie-mi dacă ești pe live. Scrie-mi dacă ești pe live. Sebi, dacă ești pe live. Scrie, Mane, dacă ești pe live. Mă bucur, Mane, mă bucur. Mersi mult că ai luat greu. Sunt la casă, hai că ești la casă, hai să intrăm din nou pe server. Te văd aici pe server. Ia, Mane, unde ești la casă, ia unde ești. Hai încoa cu mine, Mane, hai cu mine. Sunt pe live. Hai, mă, Sebi, nu poate să dau și ție următorul premiu. Din nou poate să dau următorul premiu la acest giveaway. Unde avem așa? Unde ești, mă, Sebi? Bă, hai și ia ce level ai. Băi, bă, frățiorul meu, cred că te-am ridicat foarte, foarte mult cu mașina asta, mă, băieți. Chiar la bă, mă bucur mult că, uite, frate, ridic o persoană care are level mai mic și, bă, nu că e vorba, dar mai fac un giveaway după, mai dau alte premii. Ia să vedem. Trebuie să accepte. Gata, acceptat și Sebi. Hai să dăm și următorul premiu. Hai să intrăm din nou în casă. Hai să intrăm din nou în căsuța mea. 3 de enter. O, forță. Hai să vedem cine este următorul câștigător din seara aceasta. Bun. Dăm aici. Dăm că este confirmare. Și următorul câștigător din seara aceasta este Tibi. Ba, hai să vedem dacă este abonat la canalul meu, în primul rând. Este abonat. Să scrie dacă este pe live. Lăsăm să scrie dacă este pe live. Uitați-l aici, este și făcut cerința. Scrie Tibi dacă ești pe live. Văd că nu e pe live. Ce ziceți? Extrage pe altcineva, extrage pe altcineva. Nu e pe live. Îmi pare foarte, foarte rău. Eu chiar îi dădeam primul. Hai să alegem următoarea, a treia persoană. Ia să vedem dacă este abonat la canalul meu. Nu este abonat la canalul meu și îmi pare foarte, foarte rău. Vedeți și voi aici că nu este abonat la canalul meu. Ia să vedem următoarea persoană care este câștigătoare la giveaway. Apasă butonul de like, Mane, ca să te apară. Următorul câștigător din seara aceasta este Ali. Ia să vedem, Ali, dacă este abonat la canal. Mamă, bă, extrage multe persoane care nu are abonamentele pe public. Ești un man, ești un Ali. Nu, îmi pare foarte, foarte o altă persoană. Bă, eu sunt corect. Eu sunt corect în seara aceasta. Cu toată lumea. Ia să vedem. Este pe live, este pe live. E abonat la canalul meu, este abonat la canalul meu. Cum are numele pe server, hai să uităm aici pe Discord. Ia să vedem dacă este pe live, băieți. Ne uităm dacă este pe live, l-așteptăm. Mor, frate, știu. Uite, este și persoana a scris aici. Scrie, Mane, dacă ești pe live. Nu e pe live, îl aștept frățiorul meu, îl aștept pe toată lumea. Nici pe Discord nu e.
Nu ești pe Discord la nimeni, văd că nu e. Nu-i. Văd că nu e, mane. Văd că nu e pe live. Hai că dau next acum, mane. Next acum dau. Stai puțin. Reconectăm din nou asta. Și hai să alegem altă persoană. Ia să vedem dacă persoana aceasta este pe live. Să scrie dacă este pe live. Ia, este abonat la canalul meu. Este abonat la canalul meu. Are timp până verific, eu are timp să văd dacă intră pe live. Ești pe live, man? Ești pe live? Ia să vedem dacă e pe live. Dacă e pe live, la și tot dacă e pe live. Uităm prima dată dacă a făcut cerințele și eu văd că nu e, man. Stați puțin, nu mai... Uitați-l aici, a dat follow, dar văd că nu e pe live. Hai să luăm următoarea persoană. Nu scrieți acolo, dacă scrieți acolo, 100% nu mai câștigați. Dacă scrieți la giveaway, am pus și acel canal nume pentru giveaway, o să vedeți care. Băiatul acesta este pe live, ia să ne uităm dacă este pe live. Dacă a dat subscribe la acest canal la care are abonamente pe public, abonamentele pe public, next din prima, următoarea persoană care câștigă la acest giveaway, nu știu dacă este pe live, nu l-am văzut pe live. Bun. Ia, a dat subscribe la acest canal. Dacă e pe live, ia să vedem dacă e pe live cum arată. Eu sper să fie, man, sper să fie, dar sper să dacă a dat subscribe un timp. Next dau imediat, man, stai puțin. Stai puțin să văd dacă e pe live. Dacă a dat subscribe la canalul meu. Bă, chiar n-a dat subscribe la canalul meu, aveți dreptate, dau next din prima. Că vedeți că n-a dat subscribe la acest canal, vedeți? Mai are și abonamentele pe... dați, văd că dați. Acum dau mane next, că nu văd că nu-i pe live. Mos. Hai, următoarea persoană în seara aceasta care câștigă acest premiu este... Am mai picat odată, nu este pe live. Scrie mane dacă ești pe live. Știu dacă ești pe live, ia să vedem dacă are abonamentele pe privat. Direct next, mane, vezi, te vezi pe live aici. Next din prima, frățiorul meu. Cum să ții tu abonamentele pe privat? Păi frate, ai abonamentele pe privat. Out, din prima abonamentele pe privat. Înscrie la giveaway, sper că nu ai, ia să. Acum, mane, te-ai trezit și tu dai lucrurile astea. O să ți le ser după. O apărat camera să fie ceartă. Ia acum are numele pe server. Mane, nu văd nici aici înscrierea. Nici aici nu văd înscrierea, uite numele tot pe server. Nici aici nu văd înscrierea. Asta înseamnă că alegem pe altcineva. Bă, băi, n-ascultați mă și mie cerințele astea care le-am cerut. Bă, măcar să le ascultați puțin. Abonamentele pe privat. Băi, dăm o dată. Abonamentele pe privat. Voi cum ați putea voi să extrageți o persoană care are abonamentele pe privat? Hai să alegem altă persoană. Am explicat să nu aveți abonamentele pe privat. Asta este singurul lucru. Ia să vedem, această persoană este abonată, nu are abonamentele pe privat, nu are.
Mamă, ce greu este să alegi. Băi, degeaba ai da mane. Dacă dai după live, eu te pup și te respect. Uite, că dăm acum, ia să vedem, ia să vedem. Și te disperi, într-un fel, bă, îți zici de la începutul live-ului să n-aveți abonamentele pe privat și voi tot la fel faceți, mă, băieți, tot la fel. Mă pune să vă caut de fiecare dată, să stau să mă uit după voi, să văd, uite, nu-ți găsesc canalul, nu mai pot să mă uit, dar m-am plătit. Scrie tu, dacă tu te-ai mai uitat după persoană. Frățior, eu am dat respectul maxim din partea mea. Mane, ești pe live? Ia să vedem. Băi, bătaie de cap, bătaie de cap cu live-ul, că nu pot să explic la multe persoane. Nu mă pot descurca. Eu am văzut acum pe live-ul ăsta că multe persoane nu înțeleg ce spun eu la episoade, după pe live înțeleg, după încerc să explice că au făcut ce le-am cerut eu. Da. Mane, vină la casă. E la casă, ia să vedem. Vreau să văd la casă cu numele ăsta. Dacă e la casă... Unde ești, frățiorul meu? Vino afară. Hai că dacă mai dai de 2-3 ori mie, mane, acum ridică, mă. Să vină mașina parcată. Vino aici, frățiorul meu, vino aici. Unde ești, mane? Mai dai și gă. Hai să mai ajungem o persoană, să mai dau și următorul giveaway în seara aceasta. Și după o să mai facem altă extragere, după aia să mai dăm și 30 de caca. Haideți toți în casă, care ați câștigat, vă rog frumos să plecați. Haideți să vedem acum următorul câștigător. Nu mă omorâți, că dacă mă omorâți, îmi pare foarte, foarte rău, vă descalific. Următorul câștigător la ultimul premium de 30 de caca este... Vale, ia să vedem, asta este... On? Ești on, mane, pe live? N-ai pentru ce, mane, n-ai pentru ce. Este aici băgat, ia să vedem dacă a făcut cerințele. Cum are numele pe el. Scrie, mane, dacă ești pe... Pare foarte, foarte rău, mane, pare foarte, foarte rău, nu mă înțelege greșit. Poate pe live următor o să câștigi chiar tu. Dai like că mai fac un giveaway după, mai fac un giveaway după. Eu sunt, uite, mane, sper că ești tu, ia să vedem dacă... Dai like ca să poți participa la următorul giveaway. Ce pot să zic? Mai fac un giveaway după. Hai să dau și de premiul de 30 de caca. Unde ești? Vino la casă aici, te văd la casă. Hai să te văd la casă, mai vino la casă, te văd. Unde ești? Unde ești, mane? Scrie unde ești acum, unde ești aici? Vino în fața casă, că te văd.
Unde ești, mane? Unde ești? Unde ești? La casa la mine? Adriane, da, mane. Eu sunt, unde ești, mane? Unde ești? Unde ești la casă? Unde ești la casă? Unde văd? Păi te văd acum, mane, te văd, deci nu, hai nu văd pe mine. Trebuie să ne luăm motorul. Nu se vede, ai... Jos. Mai fac o extrage după un wait. Mai fac un giveaway după cu o sumă de bani. La 40 de like-uri facem extra, mai facem un giveaway. Nu, ai 40 de like-uri să facem acum. Da, n-ai ca să mai facem un giveaway după. Bă, da, mane, zi că te ascult. Vă ascult pe toată lumea care se pe live. Bă, nu se vede nimic. Bă, da, mane, se vede, deja se vede tot. S-a văzut, bă, frățiorul meu, s-a văzut. Apărat persoanele care au câștigat premiile nu mai pot să mai participe. O să mai fie următorul giveaway. Dacă sunt 40 de like-uri, următorul giveaway o să fie tot cu sume măricică de bani. 30 de caca mai dau, nu e problema asta. Eu mai fac giveaway, fac enorm de multe giveaway care mă susțin. Primiți la premii pe live pe giveaway-ul acesta, primiți bani. De n-aveți cum să le duceți, mă, peste seara. Eu dacă dați like acum. Și repede, mă. Bă. Nu vreau un transfer. Hai la 40 de like-uri, mai facem un giveaway. 45 de like-uri. Trece caca dau, măi, trece caca dau. S-a văzut, frățiorul meu, s-a văzut. Dacă nu s-a văzut, rămâi că se vede motorul ăla. S-a blocat și eu sunt cinstit, frățiorul meu, nu ești, nu. Dacă mă crezi bine, dacă nu, îmi pare foarte.
Hai cu 45 de like-uri, băieți, hai cu 45. Hai că te duc mare, te văd pe toți. În seara asta chiar am distrus live-ul ăsta, am făcut chiar multe persoane pe live. Cred că sunt live-ul ăsta. 3 ore sunt live-ul, băieți, de 3 ore. Hai cu like-ul, nu uitați să dați și voi acolo un like. Mă bucur, mare, mă bucur mult pentru tine. Mă bucur mult pentru tine, sper să mă desper pe mine. Eu alta sper să mă sperați pe mine. Pentru că o să mai fac alte give-uri, o să mai fac alte premii. Nu e asta o supărare din partea voastră, băieți. Uite, mai am de Crăciun, mai dau o mașină de pe aici. Mă, că mai mașini pe cont. Da, și voi aici repede un rent. Să strâng mai mult rent aici, la casa 737. Cine are rent la casa asta, cei mai tare, băieți. Rentul este pe un bonus, nu o să fie stima niciodată. Da, și voi repede un ce să strâng mai multe persoane pe live, pentru că mai dau încă un giveaway. Te pup, mare, te pup. Nu uitați să dai și un like ca să facem și noi acolo când am multe like-uri, pentru că mai fac încă un giveaway. Vreau să fiu alături de voi, să fiu tot timpul, să vă susțin pe toată lumea.
Da, mane, mai e un giveaway, nu te supăra pe mine, te respect. Vă pup. N-am și bate un mesaj. Vă pup pe toți. Pe toți zi pe live. Uitați dacă ați dat de aici la casă cu sport. Au să fie supărare maximă pe voi. Cine vă supărați într-o prostie. Noi suntem oameni ca lumea, băieți. Nu dați butoane de drive, pentru că cum o să mai fie alte give-uri, pentru că am zis. Așa, băieți, haideți să dăm aici un share, un alta. Nu fiți supărați până când ați câștigat chiar voi. Naiba, că nu vrei să ne supărăm. Ia, te-a like până mama. Patuși. Are. Aproape mă joc pe server, nu ies de acum. N-ai bă, cum să mă supăr? Eu chiar mă bucur că stați cu mine. Giveaway. Ia să vedem ce avem aici de făcut. Hai să facem brazii, să vedeți cum este la brazi. Da, frăților, nu te supăra pe mine, scuză-mă că te-am făcut să te superi pe mine, dar pe următorul giveaway sper să fii alături de mine, man. Nu te supăra, pentru că o să fie și altă dată alt giveaway, frăților, pentru că nu sunt premiile ăștia, bă, gata, am dat premiile ăștia mari. Nu o să mai fie și premii mai mari ca uite, și dacă o să câștigi atunci, spune eu că o să fie mai mare bucuria pentru mine dacă câștigi chiar atunci. Înțelegi? Nu te supăra, bă, n-am câștigat. O să fie și momentul în care o să câștigi și tu, momentul în care o să iei premiile, o să deții mai multe lucruri. O să fie și alte lucruri, nu dai seama că gata, după chestie, nu mai fac eu giveaway. Stai cu mine, mane, că mai fac. Stau, frăților, aparate, mai stau puțin, mai stau o oră, două, tot mai stau pe live. Îți dai seama, mai țin live-ul ăsta. Până ăstea live-ul să fie nocturn. Naiba, mâine... Nu știu ce e mâine. Păi, giveaway tot o să mai fie, mane, o să mai fie mâine, păi mâine o să fie, dar live-ule așa. Dar în alte zile o să mai anunț și o să mai fac alte giveaway. Vreau să mai fac încă unul pe seara aceasta de Crăciun. Și de Revelion alt giveaway. Cred că am făcut în continuu, mane, cred că în continuu am fost persoana care am dat premii, nu m-am supărat pe nimeni. Când nu am respectat toată lumea care se uită la mine pe live. Stai cu mine, frățioară, că n-am fost de genul. Asta din am fost genul și dacă mă înțelegi ce zic.
Avea live-urile de azi încolo să fie anunțate cu timp înainte. Să nu mai fie supărare pentru nimeni și... Bă, fac giveaway de să vă uitați și voi pe canal, să vă dați și voi acolo un crap. Pentru că de-aia fac live-uri, mă băieți. Nu că ne supărăm dintr-o prostie, nu de să ne supărăm. Pum. Suntem oameni ca fi toți oameni, băieți. Eu am fost om cu toată lumea. Când a fost nevoie și ați avut o mână întinsă, da, frățioare, știu ce zici, că mersi mult, mă, mersi mult că ați fost alături de mine și bă, o vorbă bună din partea voastră și la mulți moderatori care mă susțin, vă respect, vă respect. Voi ziceți că nu vă respect, dar vă respect pe toată lumea care vă uitați pe live-urile mele. Pentru că asta e o încurajare din partea voastră, pentru că mă simt bine când spuneți voi lucrurile astea. Eu făceam la și mai nu. O oră în plus pe mine nu mă strică cu nimic mare. O oră în plus. Fii productivă oriunde cu Da, mane, te respect. Știu că tu erai mare, normal că știu că tu ești moderatorul meu, altcineva nu putea să fie. Te pup, forță în continuare. Și baftă în continuare cu facțiunea. descărcările pe mobil. Ca să bag și o muzică, adică tot ne apar reclame, mă, și nervează. Dați seama că unde avem o melodie de Adrian Tuber. Eu am muzică în continuu, băieți, dacă vă dați seama. Da, băi, dar vreau să-mi dați pe scurt, aveți link în descriere. O să intru și altul de voi după. Dacă văd că am persoane multe pe Discord, să intrați pe acolo. Intrați voi pe confă și o să intru și eu după. Uite, nu mai văd chat-ul. Ce-au? Băi, nu mai vezi chat-ul, nebunule. Eu scrieți acum degeaba, nu mai văd chat-ul. Gata. A pornit și la mine chat-ul, în sfârșit.
Am băieți, așa am fost eu de rău cu voi și voi nu mă apreciați. De ce sunteți așa de răi cu mine? De ce sunteți așa de răi? M-am făcut eu un rău? Mane, n-am fost rău cu nimeni, să fiu sincer, n-am fost rău cu nimeni. Eu tot timpul, dacă am putut să te ajut pe server și ai fost cu mine pe Discord, le-am dat la unele persoane care au fost cu mine pe Discord, le-am dat și mașini care făceau câte 500 caca. 500, frate, băieții au luat bani pe mașinile și chiar am respectat toată lumea care m-a susținut. Și a fost altul de mine, frate, oamenii au arătat. Mă, frate, n-a fost like care nu ți-am dat, dislike. Eu ți-am dat tot timpul numai like. Uite, mi-a trimis omul poze și așa a fost, mă, frate, tot timpul la fiecare live mi-a dovedit că m-a susținut și a fost altul de mine. Și chiar vreau să fie și din partea voastră, mă, băieți. Pentru că nu câștigați nimic, că nu mă susțineți. Pe mine nu vă uitați la mine, dar la mine vă intrați să mai vedeți acest giveaway. Pentru că dacă nu intrați doar să ziceți, bă, am intrat și acolo, să... Dacă nu câștigi, că nu să zici. Bă, frate, nu să fie ură din partea voastră, mă, niciodată. Nu știu, așa am fost. Eu n-am fost omul rău cu nimeni. Să spuneți mie, bă, m-a ascultat pe server și mi-a cerut unele lucruri și nu m-am ajutat. Să scrieți mie, frate. Uite, de ce mai fac un giveaway? Bă, să vă arăt că vă susțin. Unele persoane care vor să mai câștige, uite, le mai arăt că mai au o șansă. Eu vă arăt că mai aveți o șansă, mă, băi, nu fie supărare care o câștigă. Dar le arăt că mai au o șansă să mai participe la lucruri. Da, frățioare, m-au ieșit multe persoane pe live. Asta e, frățioare, ce vrei să facem? Mă bucur, mare, mă bucur. Nu uitați, apăsați voi pe acolo, pe buton. Dacă n-ați apăsat, apăsați și pe vă rog frumos. Bă, măcar 40 de like-uri să facem pe live-ul ăsta. Măcar 40. Vă cer și eu un număr mai mic. 40 de like-uri și sunteți ce mai tare, băieți. Mă simt și prost, mă, băieți, zor, mi se tăia și blagă care văd că unele persoane nu s-au supărat pe mine. Cred că mă duc câteva minute să ne revin, puțin că nu mai sunt în apele mele, băieți, vă spun fiecare să pe live-ul meu, nu mai sunt în apele mele. Eu de fiecare dată sunt în apele mele, de fiecare dată sunt fericit, dar acum, bă, nu știu, nu mai sunt în apele mele, parcă mă simt supărat când au câștigat persoanele care și-au dorit, care m-au susținut. Bă, mă bucur că au câștigat și persoane de genul, dar nu vă supărați, mă, băieți, pe mine. Scrieți, mă, am fost rău cu cineva pe live. N-am nimic. M-am respectat pe toată lumea, băieți. Hai măcar și cu mine, m-a ajutat să bine să fac și eu acolo un... Nu că vă cerșesc. Unele persoane zic că, bă, Adrian, îi cerșești like-ul. Nu, mă, să văd că mă susțineți. 40 de like-uri. Mă lași, mă, Adriane. Vezi, mane, de ce nu că vă supărați pe mine? De ce vă supărați pe mine? Scrieți-mi de ce v-ați supărat pe mine. Bă, mane, te-am băgat destul de în seamă, dacă te sper pe tine, eu trebuie tot timpul.
Bă, frățiorul meu, la averea care o ai tu pe server, eu mă bucur că ești cineva, frățiorul pe server. Mie în locul tău, bă, nu spun că nu-ți trebuie și ție, frățiorul meu, că un premium plus nu e nimica. Ești și eu tot ce-ți dorești, mă, frățiorul meu. Ai rang 5 într-o facțiune, ai, mă, frățiorul meu, te pup și te respect. Ai fost, ești undeva. Dar nu te supăra, mă, frățiorul meu, bine. Hai să mergem să lăsăm rădutul ăsta. Uite și pe Barosan să plimbă cu mașina. Asta e, o frățiorul. Te vă pup pe toți care sunteți alături de mine și mă susțineți. Asta sunteți. Ne arătați că sunteți maturi, mă, băieți. Ne arătați că sunteți niște oameni care meritați și sunteți forță. Niște oameni maturi, asta vreau să văd. Și vă respect pe toată lumea. În viitor, tot să mai dau de oameni maturi ca voi. Vă spun sincer, tot să mai dau de oameni maturi ca voi. Nu, frate, nu trebuie să fim niciodată. Ascultați că este Crăciunul. Ajunul Crăciunul și vă zic Crăciun fericit la toată lumea. Mai puțin, a trecut Crăciunul deja, dar vreau să mai zic încă Crăciun fericit și sper că v-ați distrat alături de mine. Mai fac încă un giveaway, mai dau niște premii mici cum sunt ele, dar... Frate, e un giveaway. Trebuie să ne supărăm? Nu, frate. Să fim alături de... Te pup, mane, te pup, mersi mult și ții la fel. Mersi, mane, mersi mult și te pup. Chiar vreau să te văd și pe live-ul de... Chiar vreau să te mai văd și pe live-ul viitoare. Te consei și moderator până la urmă. Hai că am murit, mane, pare foarte, foarte rău că ai murit. Persoana care ești cu mine, ai pus mie pe gât. Eu vin din nou la casă, dacă ești gâl acasă, mă reîntorc acolo la casă. Mă reîntorc din nou la căsuța mea unde am fost eu rentar. Sunt supărat pe tine. Bă, de ce, mane? De ce e supărat pe tine? Scrie-mi de ce e supărat pe tine. Eu nu... Mă bucur, mane, mă bucur că ai făcut, mă bucur. Asta e, frate. Mă bucur, mane, du-te la mane când sper să te zic dacă nu.
Rupem din premiu. Rupem din premiu, băieți, rupem din premiu. O să anunț, manu, o să anunț, m-am anunțat pe live-ul de live-ul ăsta. Vă dai să mă anunț de fiecare dată. Mâine o să fie doar așa un live. Mâine pe mine o să fie doar un live, așa să ne distrăm. Să facem quest, să facem unele lucruri. Vedeți mâine pe live, chiar nu știu ce. Nu prea am așa tot timpul idei ce o să fac pe live-ul de mâine. Dar de Revelion tot la fel, o să fie spam-ul mare de Revelion. O să fie ziua și o să termin mai devreme. Pentru că în seara de Revelion o să mă duc și o să mă amezi și puțin, o să le bau și cu prietenii. Ca oricare, vă dați seama. Ca oricare vreți să vă distrați, să vă simțiți. Și mai ales nu are rost să stau până seara târziu. Pentru că e Revelionul, frate. Vă dați, mă stați cu familia. Frate, mai fac un giveaway cu 30 de caca. Stai tu liniștit, mă, boss. Dacă ești alături de mine și o să fii tot timpul și ai nevoie și ești mic și alea, nu v-am ajutat pe toată lumea, m-am ajutat, mă, frate. De pe fiecare nume care, bă, a fost o persoană care avea nevoie. Bă, frate, plângea pe Discord și i-am dat Infernus cu 30.000 de kilometri, frate. Mașina făcea 2 KKK. Și după, frate, a vândut-o cu bani. Nu o facem, frate, n-am zis că nu faci o afaceri ilegale. Dacă mă susțineți, sunteți alături de mine, aveți noroc să câștigați la mine, să primiți bani din partea mea, pentru că nu fac acest giveaway, doar un singur giveaway. Eu fac cât mai multe giveaway, vreau să văd susținere din partea voastră, că vreți să mai fac alte giveaway. Dacă vă că nu mă susțineți, mă bucur, mane, mă bucur. Bă, frate, la momentul actual atunci erau bani, frățioară. Erau bani în 2000, când aveam eu 4 de abonați, când aveam o sumă foarte, foarte mică de abonați. Era ceva pentru mine. Alta era un infern, să spun eu sincer, că pentru că jucam de mult pe server. Când m-am apucat eu prima dată de YouTube, așa era un infern. Sunt aproape 3 ani de zile de când fac YouTube. Și am ajutat o grămadă de lume. Nu mă laud, nu vreau să fac aici pe cine am ajutat și să spun. Bă, eu ajut așa din buna mea, pentru că așa am fost. Eu am făcut YouTube-ul ăsta, nu fac pentru bani și pentru... Vreau să vă că sunteți alături de mine, să mă susțineți la un like, ca să mai fac alte episoade. Asta de asta vă zic de fiecare dată. Să văd că este susținere, că vreți alte episoade și mai vreți să mai fac genul de episoade. Am făcut și Catering, ne-am distrat după. N-am fost tot timpul seriu. Sincer zic. Mă bucur, mane, mă bucur. Dacă de sunt frățiori meu, te poți băga la son cont, nu te rețin aici pe live. Da, te pup.
Da, frățior meu, asta e, să mai întâmplă. Eu mă duc puțin ca să stau repede în duș să revin. Pentru că sunteți alături de mine, băieți. Băi frate, mă bucur, pentru că mă duc și eu să fac repede, mă duc și în 5 minute revin și eu, mănânc eu repede ceva și revin. Vă aștept după pe toate acelea acasă care vreți să facem așa, să ne plimbăm cu mașina. Vă aștept, uite, la casa asta minunată. 7, 3, 2. Asta 7, 3, 2 și ne plimbăm toți. Mă duc repede să fac și eu repede un duș și revin după. Revin, bebe, vă pup.
Salut, mă, Mădălene Porumb. Bă, frățiorul meu, crede-mă că ești top. Te pup, Mădălene Porumb. Nu m-a luat mane somnul, nu m-a luat somnul, scuză-mă, Mădălene, că te-a răspuns. Forță, forță aici. Ești forță, man. Ce să pot? Mă încălzesc eu. Ești fanul meu numărul 1.
câte persoane mai sunt pe live? Hai că vedem acum. Chiar nu mai știu câte persoane mai sunt pe live, nebun. Nu mă grăbesc, eu nu mă grăbesc deloc. Eu așa sunt de obicei, nu știu. Da, mane, mă bucur mult. Nu mai merge live-ul cu Sampa, hai că da. Mai merge cât de cât. Ce mai faci? Uite mai ce mai fac pe aici, pe server, așa un alta. Îți dai seama cum sunt eu de obicei, cu premiile, cu alta. Unde metru? Să ne punem puțin așa, Africa. Îi trebuie contul secundar. Pe contul cel mare, deci îi punem așa. Mai fac și eu puțin quest, mai fac unele altele. Bă, chiar merge un quest acum, chiar ar vrea parcă să un chef de quest pe live. Parcă mă bumni un chef de quest. Că da, m-am conectat dacă era. Uite, mă uite pe server, vreau să mă uitez pe server. Trebuie să bag contul, pam pam pam. Rebro, respect, man, respect. Mi-a anunțat și voi, băieții, mi-a anunțat și voi dacă vreți să faceți video. Haideți să facem puțin quest în primul rând. M-am intrat pe server, așa că suntem live.
Stare de oameni. Hai că nu. Mi-am de cumpărat 2 mașini, băi. 2 mașini mi-am de băiat în colecție. F2 Infernusuri, NRC, Maverick, Phoenix, Sultan, eu le-am toate ceva. Bullet, Turismo, cine am dorit eu ceva, bă? Ia uite aici toate lucrurile care le-am profitat. Nu știu, trebuie să mai caut o mașină, să mai caut un Banshee, cam așa aș vrea să mai cumpăr. Banshee e mașina care vreau să cumpăr eu, Banshee și vânzări, nu știu, vedem. Asta va să mai rămânem mai căutăm, Banshee caut de obicei. Winter Quest, văd aici că le-am făcut toate. Mai am pe ăștia de făcut, hai că ne apucăm de quest-ul ăsta. Ia să vedem, unde ne pune, mamă ce fain ăsta cum arată. Sună de pe YouTube. Canal Adrian Tuber. Mai anunțăm așa de 2 ori pe aici pe server. Anunț orice mă vezi, anunț așa de obicei, nu pot să anunț. Mamă, să ne supărăm toți. Că nu avem voie să anunțăm, mai să mergem să mai facem puțin de asta. O, salut, mane, salut. Te-ai reîntors din nou pe live. Tu cred că o să iei moderator până la urmă, mane. Până la urmă o să iei moderator. Chiar îmi place tine că ești activ așa pe live, ești forță. Vrem să mai facem puțin dinamic din quest, că toți zic că mă pun așa într-o zi pe quest, pe una alta, nu prea mă bate așa cu questul ăsta. Vă dați seama, eu zic de fiecare dată, bă, fac questul, termin. Da, mane, tu. Dacă ești așa activ, o să iei moderator până acum. Gata, băieți, m-am barberit și eu nu mai-am așa barba mare, bă, avem o barbă, zice că sunt Moș Crăciun. Dacă mă vedeați, ziceați, bă, ăsta e Moș Crăciun. Nu cu ama, bă, o avea mare, frate. Ne-am dat-o jos. Nu sunt, frate, nu sunt tester în FBA. Sunt un biet rank 2. Momentan, ID, nu, tot rank 2 sunt. Marți o să iau și o rank 3 în facțiune. Prietenul vostru așa o să devină și el un ce tot spun imaginea asta. Din greșeală am apăsat. Asta e, mane, asta e. Mie îmi place chestia ăștia.
În fine. Ok, bă, frățiorul, mă bucur că e... Hai că da, am luat pe persoana asta în fața mea. Uite, băieții mei cum stau la radar, la permise. Ar fi tare să vedeți să ne mie permis. Fix o facțiune să ne și mie permis. Ar fi belea pe live. Adriane, contrasensul, tu ce faci? Văd că tu pe contrasens mergi. Perfect că rămâne live-ul în amintirea asta, o să rămâne live-ul de Crăciunul ăsta, bă, nu mai nebunia cu băi. Pentru că e bine, mă, băi, ți-e bine că mai sunt mai clar de voi. Nu mai live-uri așa lungi, nu mai una alta, vă dați seama. Hai că da. Bă, mai stau, mă, mai stau și la ora asta la premisă, dai seama. Nu e târziu, nu dai seama, nu e o oră care, bă, care nu poți să mai stai. E o oră de vreme, frate, mi se pare de vreme. Două. Cam așa e corect, 2 ore cam așa când sunt persoane pe live. Eu... Mie chiar îmi place că vă văd multe persoane pe live, chiar aș mai sta. Și putem m-ar fi dacă aș face permis, dacă aș fi într-o văzut care își face permis. Chiar aș mai sta pe live. Mă bucur mare, mă bucur mult că îți place plăcerea să la mine, mă bucur. Chiar nu știu că dau de GGIFT, că serios. Uitați-mi de comanda asta GGIFT. GGIFT. Hai mergi să ne iau și o mașina. N-ai că am uitat de GGIFT. Noi să ne iau și repede mașina, să mergem să dăm acolo de un GGIFT, să vedem ce ne pică. Bă, cum să uiți, mă, Adrian? Îi dai seama, te iei cu toate lucrurile, mai uiți, n-ai de GGIFT-ul ăsta. Vreau să fac să mai un slot în plus. După aia pot să-mi iau 3 mașini. Cam 2 săptămâni care aia ar mai fi. Am 14 mașini, dacă vedeți acum.
cu alea 2 sloturi, aia ar fi. Aia ar mai fi 2 sloturi libere. Am 14 mașini, 17 sloturi, la 2 mașini în plus n-ar strica. Ce ziceți voi, ar strica mie 2 mașini în plus. Sunt și ăștia mașini, colecție, mie nu-mi place colecția care am făcut-o, care am strâns-o până acum. Sunt unii care muncesc cu grămadă să fac o colecție de genul și să zic că bă, am reușit să o fac ca ta. Eu ne-am ales mașini care mi-au plăcut mie cel mai mult, n-au nici zile, am dat din ele care au fost, le-am dat. Am dat din ele în pauză, am dat și la giveaway mașini care bă, am avut mașini de la 250, 150 și 100, care au fost mașini care am dat și trebuie că astea au fost premiile minunate care le-am dat în seara aceasta. Deci poate vedem un premiu, dar nu cred că să mai adunăm like-uri să vedem un premiu. Mai bine și târziu. Noi stăm așa pe live cu persoanele pe live și cu ora aproape 2 de Crăciun. Trecut de Crăciun, da. Asta e a doua, da, asta e a doua zi de Crăciun. Bă, mă bucur că ți-ai ales. Sper să faci colecții de care îți place ție. Pentru că dacă îți faci colecția care îți place ție și îți alegi mașini de care ți le-ai dorit, care vrei să ți le bagi în colecție, bă, e unul ok, nu te pot contrazice. Fă-ți o colecție care îți place ție. Bă, dar ne-a plăcut colecția asta, să investesc în colecția aceasta și să bag ce îmi place mie în colecția aceasta. Da, e ok. Te respect maxim și mersi mult că ești pe live. Ești forță, number one, ești cel mai activ moderator. A, și să nu uităm de după. Că și el, uite și eu. Da, mane, mă bucur că ești tu. Cum să te uităm pe tine, mane, cum să te uităm pe tine. Merry Christmas. Hai că dăm acum și de gine, uite băi, îți dau la ora asta rob. O să facem și robări în seara asta. Băi, eu chiar mă bucur că văd robări, uite Adrian, tu bă, respect, uite băieți. Ce colecție nu au fost atent? Man, eu pot vedea pe PNR. Mersi mult, mersi mult. Dau și eu un rob. Da, frate, chiar o să mai fac roburi după. Măsă, frate. Mersi, fra.
Ce pot să zic? Sărbători la fel, dacă ești pe live, sărbători fericite, mane. Sărbători fericite la toată lumea care este pe live, pe la ora actuală acum. Și la toți care ați fost pe live. Nebuni. Ce câștigăm noi acum la G-Gift? Ce ne pică nouă, băi, la G-Gift? Facem noi raport, mai facem un altă, mai face Caterinca pe live. Mă, G-Gift, ia mă, cine pică, băi? Cine pică nouă la G-Gift la ora asta? Mă bucur dacă ai vrea să faci. Ce casă ai vrea să faci tu? Ne-am mai promis la niște băieți când dau niște mașini acum. Dar văd că n-am mai intrat pe server, am așteptat, dar n-am mai intrat să mai dea mașina aceea care au pus să dau la giveaway. Și Adrian a zis că intru după și să-mi dau mașina să mai dea la un fraier. Am zis, lasă mane că mai găsim noi mașini. Da, mane, da. Forță, mersi, bă. Ce pot să zic? Crăciun fericit și sper să vă aduc nu știu tot ce v-ați dorit și sărbători fericite în continuare. Un an fericit, un an care o să vină anul viitor, care să fie mai fericit pentru voi și să aveți tot ce vă doriți, să vă aducă moșul tot ce vă să aducă un an mai fericit, afară de 2022, 2021. Neapărat în anul ăsta a fost 2020. 2020 a fost greu, 2021 sper că o să fie mai ok pentru noi și o să fie mai bine pentru noi. Sperăm. Asta rămâne de văzut. Rămâne de văzut în continuare și sper să fim toți aceleași persoane care suntem acum pe live. Sper să ne vedem în următorul an tot la fel cu fericire și cu bucurie în sufletele voastre și să vă simțiți sănătoși, să fiți sănătoși și să aveți o bucurie așa în sufletele voastre. Ce pot să zic? Ia să vedem dacă avem ceva wanted-uri, să facem și noi ceva raport. Chiar ni s-a făcut doar acum, în seara asta pe live, lucru raport. Hai că mergem să facem raport. Mergem să vânăm robari! Hai să vedem ce prindem noi seara asta. Ce boante de prindem noi seara asta la FBI. Respect, mă, respectul tău.
Da, fuge. Am bușit mașina dacă e. Îl prindem în seara asta sau nu mai prindem? Da. Hai că are și mașina bună, bă, că a ajuns departe, văd. Fugi ceva de mine. Îl primă, băi, sau nu îl prind? Au mără băieți, hai că da. Aleargă Adriane, că alergi degeaba. Oan, te duri, faci și tu mâini. Uite, oi, băieți. Mai am o grămadă de făcut, să fac pe 2 săptămâni. Cam arăți. O, 30 de puncte premiu. Nu dă mă și mie pe un cont 30 de puncte premiu. Eu simt că un secundar dau și pe ăla, uite că aveam să dau DJ Gift. Să tu o oră pe ăla și trebuie să intru mâine să dau. Sper să termin quest-ul pe ăsta mâine, quest-urile, păi mâine să plec pe la... Și nici festival. Deci eu un salut. Salut. Bă, da, pe toți arățați așa văd, sunt fără să fie. Nu băieții mei. Nu se lasă bătuți de nu văd. Nu se lasă băieții mei bătuți deloc. Nu se lasă așa să piardă și...
Bă, se mai întâmplă atât, nu știu ce să zic. Mie nu pică, frate. Mie nu pică netul. Asta te la o parte. Că stai în fața mea și ofer și tu, frățărul. La mine se laude și pe el. N-am ce le faci, mane. A. Mai încerc o dată, mane. Dacă mă moară, asta e, eu încerc. Vreau să dacă reușesc să-i omor. Și am mai cerut și scuze pe băiatul ăsta. Nu mai face, nu mai vine nimeni după. Ia, nu ante, tu ante, și tu ante, tu ante. Are să vede unul. Apăra mai stau și mult pe live. Hai mică. A și tot zeu, mă băieți. Am tot stat pe live-ul ăsta. Astea bane. Mă văd că avem aici unul în față. Un gaș. Omul caută să fie omorât. Nu să vedem ce caut el în aici am. Da, mă. Urmează să verific pe ăla, verific și pe ăla. Da, eu. Ok. 30 minute. Dacă are droguri, eu îi dau și și i-am dat free. Pentru gestul ăsta lui, eu i-am dat free. Cinci, 2, mare, ce are cum se cheamă, Brooks.
free 9, 4, 3, 1. Aha, da, am dat free. Aha, am luat free bet. Eu chiar îl merit, îl respect. Ok, oare, mă bucur că o să intri. Mersi mult, mi-a apărat sunt live de grămadă de timp, am și stat o grămadă. M-a dus să mă oprim o țără cu mașina. Ca apărat de ce de mai stau și pe alea, mai citesc puțin comentariile și mă bat la somn. Pe dimineața am un drum mare de parcurs. Da, pentru ce oare? A, dacă mă... O să vii, mane, poți să vii, că mă duc spre Straja dacă... E ceva. O să vii cu ganistră la Straja. Eu cred că pe la 12 cam așa să ajung acolo la Straja. Sper să ajung, nu știu. Vedem cât facem pe drum. Auzi, băieți, mi s-a pus și pe confiscă droguri. Raport. Mai am mâini de făcut. 3 kg și gata. Ușor raport. Ăsta e ușor, mă băieți. Mâine mă pun pe el termic când vin pe seara, așa că vin la Straja. Nu știu dacă o să mă intru live mâine seara, chiar nu știu. Asta o să anunț, vedeți că o să anunț tot timpul. Cred că duminică intru, pentru că las o zi între ele libere, dar sâmbătă nu. Mâine vreau să mă tăvălesc și eu puțin după ce vin. Ca băgai cam puțin, că mă gândi că dimineața mă treci și să mă culc de acum, că dacă nu îmi iese fiorul și n-am chef. Să rămân iar pe pietor. Cam dovediță și nu vreau să rămân pietor. Dar asta în personal. Bă băieți, bă băieți, bă băieți. Uitați-o și vine acolo cu un share cu un alta.
Bum. Bum, trecătam, bum. Să vedem că mă duc și repede până la WC și Marina. Mamă, băieți. La mine e un frig de nu mai pot să mai stau afară. Aștept să iau și ora pe server. West. E două, mă, frate. Două ceasuri și toți în live, mă. Mă, băieți, mă, băieți. Genul de persoane să mai tot dați. Așa e. Mai uitați de pe serverul ăsta. Genul de persoane, mă, băieți. Hai că da. Mai scrieți, mă, băi, și voi ceva pe chat. Mai scrieți ceva pe chat acolo. Bro, închis live-ul, păi nu mai cred că mai țin, mă, că e târziu,
2 dimineața să plec și la strajă și nu... Nu intru puțin cu voi pe Discord, după ce închei live intru cu voi pe Discord. E bine, mane, mă bucur că ai făcut gestul ăsta. Ce pot să zic? Ești forță, ești tank, ce pot să zic? Gesturi de ăștia tot să mai facem, mă, de Crăciun. Toți trebuie făcute câte un gest. Cât de mic e, mă, acolo, contează, la un player... La un player sărman, îl ajută cu mult. Voi nu știți, dar eu am trecut prin lucrurile astea și pot să vă zic că vă confirm unele lucruri. Ce pot să merg, băieți? Eu mă opresc la să fie și eu live-ul. Am dat pe mare toate minutele să le vedem așa, să le petrecem pe ultima clipă și să vă zic ultimele lucruri pe 100 de metri. Te pup, frate, Timi. Da, mane, și eu te pup, și eu te pup. Respect maxim că ai mai rămas pe live-ul acesta. Bă, băieți, o să mai... spuneți dacă mai vreți să mai fac live-uri deja anunțate, să vă anunț cu o oră, cu 3-4 ore înainte, să dau cum mai dă și unele persoane, mă dă din volumul gel. Mai sunt mulți ochi, mă bucur. Dar spuneți dacă mai vreți să mai fac live-uri de genul anunțate așa, să mai fie live-uri de genul să fac anunțat, să știți și voi dinainte. Cum e acum, l-anunț la ora de anunț de azi pentru 2 zile, știi, sau anunț de atunci, de la 1 și la 5 seara fac live, știi, anunț așa gen. Spuneți dacă v-a plăcut acest live și dacă v-a plăcut, puteți să puneți butonul acest like și să vă zic Crăciun fericit, sărbători fericite alături de familia voastră și să aveți un an nou fericit, să bă, mă bucur, mane, mă bucur, nu este super cred doar asta, uite, poate să mai alte șanse care să le câștigi și vreau să zic un Crăciun fericit, sărbători fericite de celor dragi și să ai un an fericit. Mă bucur, mane, mă bucur mult că ești alături aici așa, știu că a fost, uite, bă. Bă, ce să zic, mă, băieți. Și ție, mane, te pup. Păi, bă, mai țineam live, dar e târziu, frate, am ținut 5 ore, sper că v-ați distrat, sper că eu am simțit unul fericit, m-am simțit că am fost alături de voi și am încercat să fac unele persoane fericite, unele s-au supărat, dar trecem peste. Știu, mane, că nu este problema asta, timpul, că puteam să-l țin mai mult, dar mâine mă duc la Straja și nu pot să-l mai țin. Da, mane, da, sper să aveți un an fericit și sper să vă văd și de Revelion un număr foarte, foarte mare, pentru că și de Revelion vreau să fac un giveaway minunat alături de voi și să vă dau premii minunate. Mai zic încă o dată, sărbători fericite alături de cei dragi și un an fericit, un Revelion fericit și ce pot să zic,
Ne revedem data viitoare la un live. Noapte bună la toată lumea și v-am pupat. Eu am fost gazda voastră, Adrian Tuber, ca de fiecare dată. Și sper că v-ați simțit bine alături de mine. Ne revedem ori sâmbătă, ori duminică. Rămâneți cu ochii pe canal pentru că nu știu cum o să vin mâine de la Straja. Dar 100% duminică o să fiu live. Eu am fost Adrian Tuber și vă mulțumesc că ați fost pe live. Salut la toată lumea, respect maxim și noapte bună la toată lumea de pe live. Vă pup! Și Crăciun fericit de ultima dată. Noapte bună!